Îți voi recita poezia La Paști de George Coșbuc. Prin poni e ciripit și cânt, văzduhul plin de un roșu soare și salcile în alba floare. E pace în cer și pe pământ. Răsuflul cald al primăverii a dus azi zilele învierii și cât e de frumos în sat. Creștinii vin tăcuți din vale și doi de se întâlnesc în cale își zic Hristos a înviat. Și râde atâta sărbătoare din chipul lor cel ars de soare. Și un vânt de-abia clătinitor șoptește din văzduh cuvinte. E glasul celor din morminte, e zgomotul zburărilor și pomii frunțile își coboară, ca Duhul Sfânt prin aer zboară. E liniște și din altar cântarea în stihuri repetate, departe până în vâi străbate și clopotele cântă rar. Ah, Doamne, să le auzi din vale, cum râdea drag și plângă jale. Biserica, pe deal mai sus, e plină astăzi de lumină, întreaga lume este plină de același gând din cer adus. În fapta noastră ne-e soartea și viața este tot, nu moartea. Pe deal se suie încetișor neveste tinere și fete, bătrâni cu iarna vieții în plete. Și încet, în urma tuturor, vezi șovăind câte o bătrână, cu micul ei nepot de mână. Ah, iar în minte mi-ai venit, tu, mama micilor copile. Eu știu că și în aceste zile tu plângi pe al tău copil dorit. La zâmbet cerul azi ne cheamă, sunt Paștile, nu plânge, mamă.